Salutare tuturor! Acesta este un nou tutorial video oferit de compania AUTODOC cu instrucțiuni pentru înlocuirea pieselor auto, instrumentele de care aveți nevoie pentru înlocuire. Nu pierdeți noile noastre videouri interesante! Rețineți să apăsați butonul de abonare și iconița cu clopoțel. Vom posta un video nou în fiecare săptămână. Pentru informații suplimentare, verificați descrierea de sub video.
În descrierea de mai jos găsiți linkurile către magazinul nostru online, de unde puteți cumpăra piesele de schimb necesare. Vă interesează produsul? Găsiți toate linkurile în descriere. Ajutați-ne să devenim mai buni! Lăsați-ne comentariile dumneavoastră!
Mulțumim pentru vizionare! Scrieți în comentarii dacă videoul v-a fost de folos! Urmăriți pagina noastră din rețelele sociale. Suntem pe Instagram, Facebook și Twitter. Toate linkurile le găsiți în descriere.